Sute de elevi din Timișoara învață în fiecare an în containere special amenajate pe post de clase. Șefii unităților de învățământ au fost nevoiți să recurgă la aceste săli de clasă modulare din cauza numărului foarte mare de elevi înscriși în ciclul primar. Este o soluție de compromis, spun cei din învățământ, și asta pentru că în oraș nu sunt suficiente clădiri în care să învețe copiii. Cel puțin 12 școli din oraș au recurs la aceste containere, dar numărul școlilor ar putea să crească în perioada următoare. Printre primele unități de învățământ din Timișoara care au început cursurile într-o clasă modulară se află Școala Generală 30, una dintre cele mai căutate și apreciate școli din oraș. Achiziția și amenajarea a 6 containere, câte funcționează în curtea Școlii Generale 30 din Timișoara, a costat 150.000 de euro, bani suportați de la bugetul local, dar și din fondurile Asociației Părinților. Ușor de achiziționat, ușor de racordat, în 3 luni de zile lucrările s-au terminat și nu am văzut niciun impediment. Numărul mare de copii, faptul că părinții au acceptat și îi înscriu la Școala 30, ne confirmă că alegerea făcută este o alegere bună. Toate clasele sunt dotate la standarde. Construcțiile modulare sunt modern amenajate și au toate condițiile necesare pentru educație, de la grupuri sanitare, instalații de climatizare, table inteligente și videoproiectoare. În fiecare clasă învață 25 de elevi. Poate mult mai mult decât normal, pentru că avem toate dotările necesare, de la instalație de climatizare, la tablă interactivă, tabla albă, laptop, imprimantă și absolut tot de ceea ce noi avem nevoie. În containerele clasă instalate în curtea școlii învață 300 de elevi de clase primare care fac cursuri dimineața și după amiaza. În alte 6 construcții modulare au fost amenajate laboratoarele de limbi străine. Din câte am înțeles de la doamna învățătoare, chiar este o variantă ideală prin prisma faptului că vara este răcoare, iarna este cald și au raportat la faptul că sunt abia în clasa 1, o oarecare intimitate. Sunt luminate, da, aerisite, nu sunt îngrămădite, sunt ok. Au și ferestre, totul aerisit, pare un spațiu destul de amenajat. Autoritățile locale au început construcția unui nou corp de clădire lângă vechea școală, dar nici acela nu va fi suficient. Cele 16 spații de învățământ nu vor acoperi necesarul pentru cererea continuă de locuri în școală.